Balatează? Așa. Cred că duce la pui, nu? Nu, cred că duce la pui. Nu, mănâncă acolo. Da? Dar cred că stă la 20 de centimetri de picioare tale. Băiatul. Uite în cură. Băiatul. Nu te mișca. Să mă trebuie de tel, că mă... Da. Mă, ce senzație! Mă, ce senzație! Pune la... Mai ajung până acolo. Mai ajung până acolo. Nu te mai mișca, mă, că vrea să nu te scapă. Care-i butonul? Ăla, ăsta? Da, apăs și nu merge. Sau ai făcut-o și... Că vrei să-i faci poze, îi faci poze. Pe rec, acolo, Iri. Scrie, da. Hai să nu-mi place de ea. Încă mai sunt apă, dar și Nu a fost aici. Mare din bucata aia. Cum a fost prieten, nu? Da. Am dat laba. Cum pot să dau de perec? Nu știu, eu nu mă pricep. Doar o mică cărbuță, vă rog. Da. Oprește, că nu știu. Nu văzut așa, altele sunt spălea. Dar făcea așa, când așa, când așa. Eu pe unde trec. Era disperat.